din sus. Haide pe sus, Florin. Băi, știi cum? Bă, Matei, Nu mă dau. vii din sus și când ajungi Ei, aici... pui frâne. Pui frână. Și apoi te duci așa eu. Hai, bă, să te vedem. Hai să văd dacă pot. Cum mergează pe la față? Dă tare, îi. Bă, dă tare, pedale, ba... Oh! Fără să dai din pedale. Ce-ți gândit lui? A venit la camera ascunsă. Asta din lui. Bă, dă-te un pic, bate-te. Nu mă dau, mă. Hai că ești pe YouTube acum. E de luare. Acum, n-aveți până aia, nu cază. Bă, cu drift din ăla. Că nu cază. Nu te crezi, mă. Nu mai ușor. Oh, oh. Ce mă, nu cu casă să drifte? Ai uitat lanțurile acasă, bine. Acum tare, dai din pedale tare. Dă, bate-te, așa. Păi dai, ta. Nu știu cum să treabă. Ai uitat lanțurile acasă. Tare, eu din prima. Mamă, tu așa am făcut cu o alunecare. Până așa am făcut cu o alunecare până în poartă, hai să te văd. Hai ca lunec, dar dă cu amândouă. Eu să-mi fac o rușa. Dă cu amândouă frânele, mă, și nu casă așa, bate-te. Hai, dă-te. A, mă, te zice să dai drumul. Ar veni de acolo, că nu pun frâne, că vă pun dacă mă rup în pomul ăla. Ce mai ceva, numai atâta văd. Hai, mă, zic în fotbal, văd că mă filmezi. Hai, mă, hai, acum nu o alunecare. Hai! Hai că te pun pe YouTube. Poartă în poartă, merge aici la noi. Haide în cap, Cristi, dă-te din cameră. pune amândouă frânele, mă, pune-le. Pune-le, că pune. No, A, mă, te-ai mă, o torsătură și ești pe pula ta. Hai că sunt țără pe YouTube. Hai, de la Unirea. De la Fece Unirea Alba Iulia. Acesta e. Hai să te văd, hai, nu te păstea, Matei, acum. Hai, fă că nu fac eu. Hai, continuă, hai, nu una în mijloc și poate mă fac eu. no, ai dat și gol, Matei. Bă, ce sur... Bă, bicicleta mea e în regulă!